Așa, da. Așa, sper că se vede, da? Bună seara din nou la toți și bine la această prezentare oportunității a companiei noastre Essence, care într-adevăr schimbă viața în bine la cât mai multe persoane care într-adevăr cred în proiectul nostru. Aici am pus așa ca poză principală de la început, tombola noastră care am avut-o în luna august, toată echipa. Mi-a plăcut foarte mult că a fost foarte toți entuziasmați că și a fost foarte activ, da? Tot grupul, toată echipa, că așa că mă bucur impactul care l-a avut asupra echipei noastre. Aici am pus în stânga, vedeți, a 34 aniversare, așa că compania ne-a pregătit aici și reduceri foarte mari, care respectiv, dar și, desigur, ne aduce aminte ca să venim să fim partați la un an de activitate în Moldova. Așa că pe 8 noiembrie sărbătorim un an și sunt invitați toți partenerii care deja de activează, dar chiar că și noi parteneri care vor să ne cunoască, așa că sunt bineveniți toate persoanele care sunt curioase de proiectul nostru. Așa că haideți să vedem împreună ce oferă partea noastră de business. Luați-o ca un plan B, cum spunem noi întotdeauna. Probabil mulți din noi avem un plan A deja în familie care dezvoltăm și respectiv compania noastră vine așa ca o complementare, da, un plan B ca să ne aducă un venit pasiv în familie, da, pentru că trebuie să avem 3, 4, 5 venituri în plus, pentru că inflația a crescut, adică și, desigur, poate cu un singur salariu sau chiar cu două salarii în familie nu mai facem față cheltuielilor, da? Așa că luați-o ca un plan B și, respectiv, dacă aplicăm toți pașii necesari, cu siguranță după aia putem să ajungem și noi la libertatea financiară care toți îmi dorim, ok? Evenimentul kick-off este acus mâine, deja de aici, da? Vedeți că se apropie, timpul trece foarte rapid, așa că dați să-l verificăm la maxim. Ianuarie, 17 ianuarie 2026, vă așteptăm cu toți la Praga, la cel mai mare eveniment al anului al companiei noastre. Sunt invitații, desigur, toți partenerii noștri, pentru că, într-adevăr, este un eveniment unde compania pune mult suflet, multe finanțe și, desigur, că aduce cei mai buni formatori care, desigur, ne dă, îți vede strategii pentru a crește, pentru a avea încredere în noi, pentru a avea autostimă ridicată, adică și, sigur, a păși pe calea succesului. Ok? Aici sunt premiați toți partenerii care ajung la calificări înalte. Și, desigur, este și un moment bun de cunoaștere cu echipa, strângem o mână caldă, ne privim în ochi, o îmbrățișare călduroasă, ne susținem reciproc. Într-adevăr, de aici vii cu motivație, cu o doză unică care cred că ți ajunge pe ani în rând. Ok? Noi des cu evenimente, cu echipa, mai organizăm evenimente așa de echipă. Aici am făcut 8 martie anul trecut, adică tot așa frumos, am văzut o tortă minunată și sigur că am premiat fiind 8 martie și toate doamnele care le aveam alături de noi, toate partenerele. Ok? Ce înseamnă este, ce înseamnă compania noastră, da? Oferă posibilitate, libertate, sănătate, în primul rând, adică pentru că este iarăși un pilon foarte important, sănătatea noastră și noi avem ca produse celulare care ne ajută să menținem sănătatea uh, la înălțime și, sigur, prosperitatea, da? Să avem o viață prosperă, pentru că viața este plină de abundență și, sigur, trebuie ca să o trăim frumos la maxim. Haideți să vedem împreună ce înseamnă marketing de rețea, pentru că mulți încurcă MLM-uri cu piramida fiscală. Noi întotdeauna am spus, fugiți de piramida fiscală, de investiții, de criptomonede, de unde vă cer bani fără să vedea un produs sau un serviciu, pentru că acolo, într-adevăr, este se tricuri, adică și după aia, desigur, este îndemânat să mai duci alte persoane, să-ți recuperezi banii și este un joc financiar care nu dorim la nimeni, dar nu intrați în astfel de scheme. Pe când la noi network marketing este un model profesionist, adică bine cunoscut, este legal 100%, de a vinde un produs sau un serviciu. Da? Acest sistem este atât de apreciat încât se studiază ca materie principală în multe facultăți din America. Așa că a doua, a treia persoană din America face network marketing. În curând va fi ca și pe Europa, cred că foarte bine răspândit acest domeniu. Așa că suntem la momentul potrivit pentru a ne implica la maxim și de a găsi cât mai mulți parteneri în domeniul nostru. Aici avem așa o mică descriere ce înseamnă într-adevăr network marketing. Vedeți că este un model legal de a câștiga bani, recomandă produsele altor persoane din jurul nostru, cunoscuților, familiari, pe sau mai departe. Este o afacere care poți lucra de oriunde, cu program flexibil, câștigi atât din măzările tale, cât și din echipa pe care o formezi. Da? Este un sistem folosit de multe companii
pentru a promova produsele noastre și este o oportunitate de dezvoltare personală, educație financiară și libertate, da, în același timp. Și sigur, e o metodă modernă de a face bani din recomandări. Cum faci oricum, dar nu ești plătit pentru asta, da? Dar este, sigur, o afacere pe care o poți construi în timpul liber, chiar și de pe un telefon mobil. Cred că toți avem conexiuni, telefon mobil, că acum suntem în era digitală. Și sigur că toți avem acces la internet. Și internet oferă, uitați că o dezvoltare mult mai rapidă. Bugetul de publicitate la noi este ațerat pentru că noi nu investim în publicitate la televizor, ci că plătim toți oamenii noștri, distribuitorii noștri, noi suntem primii clienți ai companiei și respectiv compania ne achită pe noi, ne plătește noi pentru recomandare care o facem. Da? Așa, diferența dintre jobul tradițional și network marketing este că aici poți să dezvolți foarte rapid, ca și ajungi foarte rapid la libertatea care tu o dorești. Și, desigur, este un job meritocratic. Noi întotdeauna specificăm lucrul ăsta pentru că aici, dacă te dezvolți, implementezi tu spații necesari care sunt arătați de persoane care au avut deja succes, cu siguranță poți avea și tu adică același rezultat. Ok? Așa că vedem că diferența între un lider sau un șef la un serviciu, șeful conduce, liderul este un mentor, inspiră prin exemplu, dar întotdeauna lucrăm cu forța exemplului. Șeful se bazează pe autoritate, liderul pe bunăvoință, liderul îmi dă entuziasm, liderul îmi spune noi, împreună, nu tu, da? Liderul caută remedii, soluții, nu caută vinovați. Și desigur că liderul arată calea, da? Pentru că noi suntem aici să lucrăm toți împreună, adică și să ajungem toți la succes împreună, da? Nu doar să dăm indicații. Așa că un lider ce înseamnă? Înseamnă influență, da? Nimic mai mult, nimic mai puțin. Așa că un lider bun trebuie să aibă competență, credibilitate, compasiune, da? Și adică să facă din toate persoanele sale să pună mai mult accent pe latura umană, da? Care noi ne conectăm cu toată echipa, cu toate persoanele care noi vrem să le aducem alături de noi. Așa că trebuie să punem într-adevăr oamenii pe primul loc și după aia, desigur, că în baza acțiunilor noastre vor avea și rezultate frumoase, bani, venituri, beneficiile aziendale, mașini companiei și toate bonusurile care țin da, de vacanțe, tot așa mai departe. Asta că vedem iarăși aici, ai nevoie de o droază de foarte mult timp la un job tradițional ca să ajungi la o vârstă de pensii, da? Pentru că sperăm să ajungem, mai că dar vedeți că legile se schimbă de pe o zi pe alta și nu e nimic sigurat, așa că este foarte bine să ne implicăm la maxim în domeniul nostru ca să avem acea libertate financiară, ca să avem acea siguranță care putem trăi, deja să ne pensionăm poate mai devreme, la 45 de ani, la 50 de ani, da? Să nu ajungem până la 70 de ani când am, după aia mai avem puțini ani de trăit, da? Să ne pensionăm mai devreme, ca și să trăim adică viața așa cum ne-am dorit noi, după propriile noastre ordini, da? Nu după regulile altora persoane. Și tu poți fi un om de succes, acea persoană care vine în ziua de azi, prima dată poate auzi de noi, uitați că avem mii de exemple la noi în echipă, chiar adică și persoane de succes care într-adevăr s-au implicat, au lucrat, s-au dat silința și acum se bucură de rezultate. Ok? Așa că vedeți că aici avem exemplul unei doamne americane care a ajuns în pragul falimentului și găsind o companie de network marketing, a ajuns multimilionar, da? Deci că nu e posibil să faci bani câți dorești, sau câți ai impus, da? 1000, 2, 10.000, 15.000, nu contează, aici nu ai limită. Cât dorești, atâta poți să faci. Vreme mult, poftim, planul de marketing este meritocratic, implementează și bucură-te de rezultate. Avantajele network marketing care sunt? Ai program flexibil, fără șef, investiție mică, minimă, posibilități mari de câștig, dezvoltare personală, ai bonusuri și recunoaștere, venit pasiv, comunitate de susținere, produse foarte calitative. Și, desigur, acest webinar se adresează tuturor persoanelor care vor să schimbe viața în bine, da? Pentru familiari, prieteni, colegi, cunoscuți, cunoștințe și, desigur, persoanele care le întâlnim zi de zi. La noi e posibil să lucrezi la orice vârstă, da? De la 16 ani cu acordul părinților până la vârste înaintate. Și este ideal de zeu pentru bunăstarea persoanelor dragi. De ce să alegi o numire Essence? Nu ai nevoie de experiență, da? Nu ai nevoie să ai 5-10 facultăți terminate, doctorate, tot așa mai departe. O persoană simplă, să ai focusul ăsta, să ai o inimă bună, adică și respectiv dorința arzătoare de a crește, de a evolua și de a schimba viața în bine, a noastră și a celor din jurul nostru. Poți lucra cu produse de cea mai înaltă calitate, legi prietenii noi, ai o echipă unită, poți lucra de orice colț al lumii, tu decizi cât de mult poți câștiga și, desigur, toate bonusurile de salarii, mașini, vacanțe gratuite care oferă compania. Lucrezi absolut cât vrei, ești propriul tău șef și, desigur, îți îndeplinești visele tale.
Dacă e să facem un quiz, ce produse ne-ar putea interesa mai mult, vedeți că avem pus aici câteva categorii, parfumerie, frumusețe, sănătate, de așa mai departe. Știți, sigur, multe beneficii care pot să ne activăm mai mult, da? Pentru, în primul rând, autoconsum, da? Cumpărături pentru familie cu reducere până la 20%. Să știți că dacă cumpărați la supermarket, de exemplu, nu știu, produse de 100 de euro, aici e că economisiți minus 20% de reducere, aveți, da? Puteți că aveți promoții lunare, ok? Deci pornim la 35% reducere ca primul client și după aia, desigur, lunar, compania ne oferă reduceri la multe produse. Desigur, putem face o vânzare. Vânzarea nu e obligatorie, dar desigur putem să vânzăm, trebuie să învățăm a face o vânzare. Noi ca tare facem vânzare de mici copii, dar nu ne dăm seama, da? Așa că trebuie să învățăm această abilitate și desigur poți face chiar 100, 200, 300, 500 de euro venit chiar din prima lună din vânzare. Dar nu e obligatoriu, mi-a spus, adică e de ajuns consum personal să ai înscris 100.000 de persoane care și ele au beneficiile magazinului online și poftim mai caute de aici fiecare în consum personal, tu poți să-ți creezi acel venit pasiv fără investiții, fără riscuri, fără vânzări. Ok? După aia, desigur, avem beneficii de vacanță, călătorii, proiect de sănătate personală, mașini de companie și, desigur, un venit pasiv în creștere. Miliardarul Bill Gates a spus așa, cine va fi pe internet va fi deloc. Și am mai spus, pentru a dezvolta o afacere de succes ai nevoie de trei lucruri. Să te afli la momentul potrivit și la locul potrivit, să găsești produsul potrivit în continuă creștere, dezvoltare, ca să fie o industrie în continuă expansiune și, desigur, să acționezi imediat. Am spus că adică nu de ajuns să fii motivați, dar trebuie să fim mai bine disciplinați, da, ambele, să le abinăm pe ambele, că și acționând, cu siguranță vom ajunge acolo ne dorim. Oferim două mari privilegii acestui mileniu, cum am spus, da? De a economisi bani și de a face bani. Vedeți că adică, asta este nevoile societății de azi, da? De a economisi bani, pentru că, desigur, bugetul trebuie să fim foarte atenți și, desigur, de a face bani în același timp, da? Noi le abinăm pe ambele, plus adăugăm și simplitatea, transparența, adică care este foarte simplu să activezi, da? Așa că fii tu principal actorul vieții tale și fă schimbare azi. Cum poți să începi? Pur și simplu prin schimbarea obiceiului nu faci cumpărăturile, da? Nu mai faci cumpărăturile la supermarket, nu mai faci într-o parfumerie, nu mai calci pragul unei farmacii, ci te deschizi magazinul tău online și poftim aici te bucuri de toate produsele care ai nevoie pentru frumusețea ta, pentru sănătatea ta și pentru, desigur, libertatea ta care poți să o acumulezi. Așa că lucrează cu noi, devină partener, ca și bucur toate avantajele care le oferă compania noastră, da? Gratuit, repetăm, adică fără riscuri, fără obligații. Avem materiale de muncă, de pliante, cataloguri, de ajuns să scriți pe grupurile noastre și, respectiv, vă dăm toată informația necesară. Puteți ca să le ordinați oriunde vă aflați. Așa că dacă doriți să lucrați cu noi, poți câștiga folosind produsele din autoconsum, cum am spus, promovăm produsele altor persoane și, sigur, să oferi șansa spre o nouă modalitate de câștig, da, persoanelor din jurul tău. Așa, câștigurile lunare sunt, primul rând, de la consum personal, a doilea de la vânzare, da? Ai vânzare, ai făcut un parfum, 2, 3, 5, ți-ai făcut bani de buzunar, curați, taxați deja, adică venit curat în buzunar. Ce poate fi mai frumos de atâta, da? Adică, uite, rapid, frumos, nu trebuie să ai chirie, nu trebuie să ai magazin, nu trebuie să ai spații care să ții produsele, compania are grijă de tot, de livrare, de stocaj, toate astea, da? Spune magazinul tău la dispoziție, poftim, fii bun și activează, dezvoltă, da? După aia, a treilea este din publicitate, da? Care asta este baza noastră care noi ne bazăm pentru a forma o echipă. Da? Echipă înseamnă că de a înscrie parteneri, chiar ca uz personal, și apropo vă dau un sfat, toți persoanele care le invitați în companie, nu le invitați la business, pentru că nu toți sunt făcuți antreprenori, da? 99% de persoane îți vă refuze. Dar dacă voi le invitați la un produs de calitate, le aduceți să-i ascultați că și le spuneți, uitați că produsul nostru ce beneficii poate aduce. Parfumurile respective noastre sunt naturale, frumoase, direct de la producător la preț de producător, da? Economisești iarăși timp și bani din ceea ce tu folosești zilnic. Da? Și de ce că după aia, desigur, toți vrem să avem produse la reducere, toți vrem să economisim pe produsele noastre preferate care dorim să le cumpărăm, dar desigur că să nu avem în același timp nici obligații, să fim liberi, da, vrem un parfum pe an, vrem un cadou să facem unei persoane dragi, poftim, ai magazinul tău online, ai făcut daică și după aia, în step următor, noi le povestim de parte de business, de afaceri, da? Așa că după aia, patrulea bonusuri, avem bonusul membru, la fiecare partener nou care aduci, cu o comandă minim 50 de puncte lunare, din prima lună care s-a înscris compania, terminează cu 10 euro bonus din partea companiei, ok? Așa că, vedeți, mileniul modern, atenție la această dispozitivă, nu înseamnă doar vânzări. M-a spus că vânzările nu sunt obligatorii la noi. Care vine la noi și spune că, uite, că e bun, dar eu nu pot face vânzări, nicio problemă, veniți la noi că noi nu vă obligăm să faceți vânzări.
ai luat produsul, ți-a plăcut, l-ai recomandat mai departe și te bucuri de toate beneficii care le oferă compania, da? Creșterea reală vine din comunități, construire în jurul unui brand cu energie, valoare și scopuri comune, o comunitate de afaceri, de business, da? Brand plus comunitate, oameni asta înseamnă, dacă oamenii în jurul tău, totul se face cu persoane, cu oameni, cu caracter, cu ambiție, desigur, egal venit pasiv în creștere. Deci vedeți că toți putem ca să beneficiem de aceste bonusuri care le oferă compania. Ce perspective avem pentru viitor? Ce înseamnă pentru noi calitatea vieții? Timp, bani, sănătate, siguranță. Eu cred că toate avem nevoie și cu siguranță în compania noastră putem ca să le obținem. Drumul către succes, sigur, va fi întotdeauna așa cu suisul coborâsuri. Nu va fi niciodată, știți, linie dreaptă spre succes. Nimeni n-a avut, adică orice succes, orice fericire, orice, știți cum, nu e adevărat fericire care a trecut prin suferință, cum este o zicală. Așa că noi trebuie să fim conștienți de asta, trebuie să știm obiectivul nostru, și indiferent de, știu, obstacole avem noi în calea noastră spre scopul nostru, nimeni nu ne doboare că mergem la obiectivul nostru și trebuie să vedeți că cu constanță perseverență, cu siguranță ajungem acolo unde ne-am dorit. Ok? Așa că aici avem exemplu de startul rapid care ne dă compania, de exemplu, ajungi la o calificare de 6% din prima lună de înscriere, ai dublu câștig din partea companiei. Exemplu, ai câștigat 30 de euro pe poziția 6%, compania îți mai remunerează încă 30 de euro în comisioane. Da? Adică deci este o premiere din partea companiei. 9%, 12%, tot așa mai departe. Vedeți, la fiecare scăriță nouă, tu adică poți să beneficiezi de aceste bonusuri duble din partea companiei. Ok? Important este să ne răspundem aceste întrebări. Unde, de ce, când, cum, unde vreau să ajung eu, adică și ce unelte am eu la dispoziție. Da? Dacă să facem o analiză cheltuielile vitale ale vieții, vedeți că sunt foarte multe, lista e foarte mare, continuă la infinit. Și desigur că este esențial, cum am spus, că să avem venituri extra, venituri de un plan B, un plan C în familie, așa că compania noastră ne vine în ajutor și foarte simplu, dar fără obligații, transparent, fără investiții, chiar și uitați că putem să schimbăm viața în bine. Pentru mine acest DC a fost un viitor mai bun pentru mine și pentru familia mea. Cine sunt eu? V-am spus că sunt o persoană simplă, vă vedeți aici două mâini, două picioare, dar uitați că am o ambiție și, desigur, dorința arzătoare de a schimba viața în bine, de a schimba lumea în bine, da? De a schimba un pic mentalitatea, da? Pentru că totul pornește de la mentalitate, da? Noi trebuie să coordonăm noi cu subconștientul nostru, nu viceversa, da? Așa că cu o gândire pozitivă, constanță, perseverență, cu siguranță toți ajungem la succes dacă este într-adevăr voință, da? Sunt Sergiu Rebeza și aceasta e soția mea, care noi întotdeauna spun este o afacere de familie, este bine să vă susțină partenerul, partenera voastră care aveți, pentru că într-adevăr este o muncă frumoasă de cuplu, așa că sunt manager internațional. Vedeți că aici am pus în dreapta jos câștigurile noastre. Desigur, nu este spre laudă, este doar de a arăta un exemplu că într-adevăr la noi se câștigă și lucrăm cu exemple reale și respectiv dorim să aducem cât mai multă lume să profite de aceste beneficii care le poate oferi compania noastră formidabilă. Așa că am doi copii sănătoși și frumoși, adică și ne bucurăm de fiecare familie, cred că fiecare ține la familia sa și desigur îi vrea binele. De aia și este foarte bine să ne dezvoltăm în compania noastră pentru a le asigura un viitor mai bun și prosper. Întotdeauna spunem că cea mai bună investiție este în dezvoltarea noastră personală, da? Dacă te dezvolți continuu, cu siguranță vei avea succes. La fel ca la sală, vedeți că ai nevoie de un trainer personal, da? Pentru a te ghida, pentru a ajunge la forma tonifiată care tu dorești și, desigur, ai nevoie de o ghidare, da? Așa la fel și la noi, că ai nevoie de un sponsor, de un lider care să te ghideze pas cu pas, ca să permiteți să-ți pași pentru a ajunge la succesul tău care tu îl dorești, da? Și la obiectivele tale. Ce ne ajută să obținem succesul este, într-adevăr, aceștia patru piloni, da? Pentru a atinge succesul, într-adevăr, e ca, uitați, faceți un screenshot la această dispozitivă și, desigur, dacă implementați toate aceste piloni, cu siguranță, după aia o să reușiți, da? În primul rând, trebuie să ai disciplină, trebuie să ai un focus, trebuie să ai o dorință arzătoare și, desigur, credință. Dacă ai credință, cu siguranță poți să faci orice. Nu știi, te învățăm, nu poți să te ajutăm, nu vrei, nu te obligăm. Am învățat, știu, vreau și mergem toți împreună pe calea succesului. Viața, vedeți că a devenit deja online, da? Lucruri de acasă, tot business-ul, toate afacerile trec online, așa că trebuie să ne adaptăm și noi ierii tehnologice.
Poți de acasă frumos să faci cu, sigur, telefon mobil dacă o conexiune, poți face vânzări, poți face marketing, poți face publicitate, instruire, motivație, susținere, lucru în echipă, da, care este cea mai esențială, adică, desigur, și poți, într-adevăr, să dezvolți în domeniul nostru. Important să stabilim obiectivele noastre, să fie smart, da? Să fie specifice, bine definite, mizurabil, accesibil de atins, relevant pentru tine, da, sigur, important, obiectivul pentru tine, de ce eu vreau să ajung acolo, de ce am nevoie anumită de a mă dezvolta în domeniul respectiv. Și sigur să dăm un termen de finalizare, da? Zoom-urile, cum am spus totdeauna, sunt foarte constructive, la fel ca cum ar fi la școală, universitate. Dacă tu nu mergi la cursuri, desigur că după aia să poți susține examenul de facultate și după aia ca să ai succes, să iei o diplomă poate bună și să ai un serviciu bun, ca bine plătit. Aceeași chestie la noi. Dacă tu nu pari la Zoom, tu nu înveți toate lucrurile, planul de marketing, să știi foarte bine ce privește produsele noastre, nu testezi produsele noastre, cu siguranță după aia nu este reușești ca să activezi. Da? Pentru că la noi nu înseamnă doar vânzări, m-a spus că înseamnă autoconsum, înseamnă ca să cunoști bine tot ce ține de compania noastră și cu siguranță după aia ai să reușești. Zoom-urile avem ca specialiști în make-up și frumusețe în general ca în nutriție, care desigur ne prezintă toate produsele noastre, integratoare noastre care le avem ca și vedem toate beneficiile care le are pentru a le folosi. Avem grupuri WhatsApp, da, ca care avem toată informația necesară, grupul Telegram, iar asta ca o grămadă de informații utile pentru noi parteneri, mai ales cum să plasăm comenzile, cum să avem metode de muncă, metode de succes, tot așa mai departe. Deci, adică intrați și vizitați, intrați în fiecare secțiune și să vedeți că veți descoperi lucruri noi, poate care încă nu le știați. Aici sunt câteva evenimente, câteva imagini de la evenimentul deschiderii Essence Moldova, care am spus că acum pe 8 noiembrie vom fi iar din nou acolo, toți prezenți, chiar din afară, vom veni lideri din alte țări și desigur invităm toți partenerii sau viitori parteneri din Moldova, pentru că într-adevăr avem o companie top și merită ca să o facem cunoscută la toți, da? Să devină într-adevăr cea mai de top companie în Moldova și în întreaga Europa, întreaga lume. Ok? Aici avem mai ca exemplu că dacă cumpărăm ambele bilete și la evenimentul aniversare de Moldova și la evenimentul Kick-Off, compania ne face o reducere, da, de 500 de lei. Chiar dacă avem deja biletul la kick-off și vrem ca să cumpărăm biletul pentru Moldova, compania oricum că ne rambursează acei 500 lei ca pe contul nostru de la ei. Așa că puteți să luați biletul ca pentru Moldova și veți avea parte de reducere. Ok? Deci va fi un pachet elegant, muzică frumoasă, o atmosferă din uitată, ca și cu siguranță veți întoarce, veți găsi oameni de succes care veți dori să fiți alături de ei și să mergeți cu ei la succes. Pentru că inspirați la oameni care au rezultate, da? Nu de la negativiști, nu de la persoane plângăcioase care nu reușesc în viață, da? Deci alăturați de persoanele care, într-adevăr, adică au reușit să creeze ceva frumos, ca și poate să fie de exemplu. Ok, avem nou centru logistic și, desigur, pe 7-8-9 septembrie, acum o să mergem în viitoare la Brno, la Republica Cehă, la sediul companiei și, desigur, la castelul Sătul de Frontier, unde avem tot castelul companiei noastre, da? Așa că beneficii care le avem noi pentru toți membrii, a cumpăra, desigur, cu reduceri foarte mari, până la minus 80%, a vinde online, offline, da? Poți face o vânzare, poți face o comandă, să trimiți la un client acasă, desigur că și compania își ia angajamentul și trimite totul la persoanele care doresc ca să facă comenzile, da? În orice colț al lumii se ar afla. Fii sigur construiește o echipă, câștigă din punctele transformate în euro. Da? Noi ne bazăm pe, am spus că toate produsele noastre sunt de uz cotidian și toate produsele au puncte și respectiv puncte transformă în bani și de aici avem toate salariile noastre care noi putem ca să le câștigăm, să le obținem. Așa că vedeți că putem obține un salariu decent, frumos, vacanțe, da? Mașini, care noi dorim, mai că desigur că avem planul auto și desigur o carieră adaptă pentru tine. Așa că dați să vedem câteva date ale companiei. Suntem fondați în 2011 la Brno, Republica Cehă. Acesta este președintele Michael Cover, este un vizionar iscusit, o persoană foarte bravo, un vizionar, cum am spus, adică este într-adevăr o persoană de top care pune trup și suflet în compania noastră pentru a ajunge în casa tuturor, ca și de a face cele mai bune produse ca toți să se bucure de beneficii. Da? Așa că vedeți că câteva date aici avem mai ca milioane de parfumuri vândute, milioane de comenzi,
milioane, chiar că foarte multe comisioane care plătite ca lunar de companie. Așa că vedeți că este destul de oportun să te implici, că și, desigur, dacă cauți o oportunitate de a schimba viața în bine, noi vă oferim, într-adevăr, un pachet excelent. Care este viziunea noastră, da? Să schimbăm viețile persoanelor în bine, da? Deci oferim o oportunitate tuturor persoanelor pozitive care doresc să schimbe viața în bine, da? A lor, cum am spus, ca și a tuturor persoanelor din jurul său. Deci aici avem produse de uz cotidian pentru toată lumea, da? Pentru toată familia. Așa că, cum am spus, că e foarte simplu. Ți-ai luat o comandă, ți-ai activat account-ul și poftim, uite, ai magazinul tău online, care mulți alții plătesc zeci de mii de euro pentru a-și crea un website sau propriu un magazin online, dar la noi compania ți pune gratis la dispoziție. Așa că om bun, fii înțelegător, bucură-te dar de ce ți oferă compania și desigur pune în practică și bucură de rezultate. Așa, toate multe persoane se alătură nouă de ce? Pentru că doresc să facă bani, pentru că, într-adevăr, se obțină ca la noi ce rezultate, da? Vor să călătorească cu noi, să aibă o proprie afacere, să aibă mai mult timp liber pentru ei și pentru persoane de dragi, să-și facă o carieră internațională, să aibă parte de dezvoltare personală și, desigur, să facă ceva ce le vor plăcea toată viața, da? Adică când faci ceva cu pasiune, sigur că nici nu simți că faci, că lucrezi, da? Că faci de plăcere tot lucrul ăsta. Livrăm la nivel internațional, vedeți că peste 8 de țări, ultimele fiind Canada, Australia, Coreea de Nord și, desigur, America. America a fost un vis al prezidentului și uitați că am deschis acolo porțile, așa că e bine, este oportun să găsim și acolo parteneri, să ne dezvoltăm în această țară minunată, plină de oportunități. Ok? Așa că noi investim în viitorul nostru luminos, aparținem puținor companii care au facilități private, adică de proprietate. Sediul nostru al companiei la Brno, filiale care le avem în diferite țări ale lumii, sunt de proprietate, adică și, desigur, castelul nostru, statul de frontieră, ca și centrul logistic. Da? Aici avem câteva imagini de la construcția sediului central, iar așa cum am spus, adică centrul logistic, castelul nostru, statul de frontieră, unde vom face excursie acum 7, 8, 9 septembrie și acolo vom face și un curs da, de prezentarea produselor, care ne va prezenta doctorii noștri care avem, dacă un doctor științific, va fi unul din doctori care ne va prezenta produsele noastre formidabile. Ne va descrie, că și ne spune la ce folosesc și cum să le folosim cel mai bine. Câteva imagini în sediul nostru central, comitatul nostru științific care m-a spus mai înainte, care lucrează zi și noapte pentru a scoate cele mai bune produse pe piață. Chiar sunt unele produse top inovative care suntem premiați pentru unicitatea lor și beneficii care le aduc. Avem IESIS Academy care se facem în diferite filiale, diferite țări, da, vedem formatorii companiei care sunt angajați, ca și, desigur, ne arată calea spre succes. Să ținem minte lucrul ăsta, dacă cu cât ambițiile noastre sunt mai mari, cu atât mai puține obstacole vom avea. Cu cât ambițiile tale sunt mai mici, ale noastre, da? Cu atât obstacole vom avea mai mari. Deci asta este, vedeți că e o frază banală, parcă pare, dar se ascunde foarte mult adevăr aici, da? Așa că dați ca să vedem oportunități acolo unde poate știți cum vedem doar ziduri. Pentru de multe ori știți cum, adică este ceva care noi nu credem, dar dacă noi ascultăm liderii, ascultăm persoanele care, de uite că mergi, că ești pe drumul cel bun, pentru că o persoană care a avut succes și vede că tu ai voință să creezi, să evoluezi, cu siguranță o susțină mereu, adică știi, o să-ți arete calea spre obiectivele tale. Ok, aici avem o imagine așa că am pus ca exemplu că fiecare brand nu a avut succes de bun început, toți au pornit de la zero și cu siguranță vedeți că au ajuns branduri de renume. Da? Aceeași obiectiv avem și noi ca să ajungem în topul companiilor la nivel mondial. 85% dintre persoane care activează în companie, desigur, sunt de partea feminină, dar, desigur, și noi, ca bărbați și poate în număr mai inferior, reușim noi ca să excelăm, ori că susținem partenerile noastre care le avem, ori că, desigur, noi am luat activitatea în serios, că și ne dezvoltăm rapid. Da? Că este și o parte bărbătească care, desigur, face foarte frumos această activitate. Deci este o activitate pentru toți, da? Indiferent de vârstă, indiferent de gen. Ce poți face în compania noastră? Desigur că este ceva pentru toată lumea, da? Poți să faci cumpărături ușor și liber din magazinul tău online, să ai beneficii cu reduceri foarte mari. Poți vinde, să faci un profit curat, bani cash în buzunar, da?
Știi, sigur, să construiești o echipă care m-a spus că ăsta este obiectivul nostru, da? Să ne bucurăm de ceea ce oferă planul nostru de marketing. Asta, ce ai nevoie? Ai nevoie de o paletă cu arome. Uitați că ăsta e un magazin online care spun că e un magazin de masă de făcut bani. Deci ai o paletă cu arome, nu-ți mai trebuie nimic altceva, dar poftim, ți-ai luat câteva produse, un parfum ca o paletă cu arome și uite, poți am deja să activezi. Cu ăsta poți să activezi, da? Desigur, noi avem, am spus că produse de uz cotidian, fie integratoare, fie creme, fie aloe vera sau fiecare, ca de exemplu, să regăsești în o anumită sferă de produse. Dar cu ăsta, de exemplu, știm că parfumurile sunt cel mai întrebuințat accesoriu din lume, așa că 99% de persoane le iubim, le folosim, adică pentru că creează amintiri, creează emoții, și sigur este ceva care ne fascinează și se ajută adică, la crearea caracterului nostru, ca să avem mai multă siguranță. Noi, desigur, când folosim un parfum de calitate, da? Așa că vedeți că mi-ai luat rusa cu mostre, ți-ai luat kitul de pornire și poftim, adică uite, poți face câștiguri chiar din primele comenzi, da? Întotdeauna dăm un sfat să luați aceste promoții 5 plus 1, 9 plus 2, 2 plus 3, pentru că ce înseamnă? Că 5 cumperi, a 6 cadou de partea companiei, da? Ai mai mare câștig și mai mare profit, adică dacă doresc, adică sigur să le vinzi, ok? Sata kitul pe Moldova costă 95 de lei, pe Italia costă pe Europa 34 de euro, da? La Moldova avem două parfumuri, inclus în pachet și paleta cu arome. Pe Europa avem un parfum și paleta cu arome și acolo, mă rog, ceva cadouri care le pune compania. Așa, cum am spus că obiectivul nostru este să construim o echipă, da, solidă, puternică, să avem o stabilitate pe termen lung, da, și să schimbăm viața cât de multe persoane în bine, da, cu ajutorul, desigur, recomandărilor și rețelelor socializare. Sigur, putem face și online și offline munca noastră, dar, desigur, social media ne ajută, adică să ajungem să deschidem porțile la cât de multe persoane, da. Așa că postările noastre, când vrem ca să tragem atenția, trebuie să fie frumoase, constructive, plăcute, să transmită emoții, desigur că și să strânească o dorință și după aia să acționeze persoanele, să ne contacteze pentru a cere detalii. Așa că da, să dezvoltăm o mentalitate sănătoasă, pozitivă, tot timpul să luăm atitudine, să găsim oportunități, adică să nu criticăm pe nimeni, să ne dezvoltăm constant. Da? Așa că vedeți că cu noi, într-adevăr, schimbăm mentalitatea în bine și, desigur, ne încurajăm de persoane frumoase, formidabile, care împreună iese viața mai frumoasă. Ok? Asta construi este propria afacere, parfumată alături de noi, fără riscuri, fără investiții de capital, da? Și, desigur, că fără taxe, fără obligațiuni, da? Registrarea este gratuită, în câteva secunde ai sprijin, mentorat, instruire, tot ce trebuie să faci este doar să pasezi prima comandă și, respectiv, poți ca să începi această frumoasă aventură, da? Ca să dezvolți pasiunea ta în succes. Așa, noi organizăm diferite tombole, cum acum și după prezentare o face extragere la tombola care am avut-o pe luna august. De exemplu, asta este tombola care am avut-o și vom extrage aceste trei premii minunate. Da? Așa că complimentă toată echipa care s-a implicat, toate persoane care au plasat comenzi, că și vedeți că plasezi comenzi, câștigi și sigur după aia, uite, poți să beneficiezi de trei premii, da, care minunate. Și poate fi mai frumos ca atâta, dar eu zic că într-adevăr este ceva minunat. Așa că avem într-adevăr produse top, ca o echipă minunată, ca și cu siguranță multe lucruri frumoase care putem ca să le facem împreună. Așa, planul de marketing este, am spus că se bazează pe puncte și, desigur, la fiecare scăriță aveți procentajul ca de partener, da? Câștigurile care, respectiv la fiecare scăriță care vă aflați. Aici am făcut un exemplu, vedeți că la 7% este primul pas cheie. De ce? Pentru că acolo putem obține mașina companiei și, desigur, vacanța care ne oferă compania în Turcia. Da? Și, respectiv, putem ca să profităm de această minunată vacanță, 5 zile la Antalya, la Hotel 5 stele, tot all inclusiv. Și, desigur, 2 zile la fabrica Celos, în vizită la unde se produc produsele noastre, parfumurile noastre minunate. Da? Așa că vedeți, luna octombrie să încep calificările, dar important este să menținem calificarea decembrie, ianuarie și februarie, da? Așa că vedeți cum am spus că toamna este cea mai productivă, intrăm în cea mai bună perioadă a anului, septembrie, octombrie, noiembrie, decembrie, înainte de Crăciun, că desigur că aici toate persoanele vor să crească, vor să evolueze, așa că este momentul cel mai oportun ca să ne implicăm la maxim, ca și după aia să ne bucurăm de toate bonusurile care aduce compania.
Așa că care este pasul spre succes? Da? Cum a spus că ați făcut prima comandă, ați luat produse pentru voi, pentru familie, ai făcut 50 de puncte, de exemplu, da? După aia ai mai înscris 3 parteneri recomandate, că și uitați că deja de-am făcut și ei comandă și ai deja un punctaj de 200 de puncte de echipă, da? Vedeți că e foarte simplu, da? Ca fără să faci vânzare, doar prin recomandare, doar că ai recomandat produse care tu te-ai găsit bine, da? Și găsesc beneficiile care le recomandați la alții. Și automat și ei fac aceeași chestie cu alți cunoscuți de-a lor. Și de aici se ramifică structura noastră, da? Și de aici ne bucurăm de beneficiile care ne aduce compania, da? Furnizăm mașina liderilor noștri ambițioși, avem programul auto, vedeți Toyota Yaris, BMW 320 M Sport și această bijuterie Rolls-Royce, da? Pentru cei care ajung la calificare de diamant. Programul auto pentru în afara Europei este un pic divers. Compania vă oferă posibilitatea să luați o mașină în leasing la alegerea voastră, condiția este să fie pe albă și după vă oferă o cifră care voi ca să vă achitați leasingul cu care luați mașina. Și acum vedem câteva exemple. Vedeți că din prima lună când m-am înregistrat, am făcut comandă pe numele meu, 325 de puncte personale, am testat produsele, am început să fac și vânzare, pentru că mi-a plăcut foarte mult și automat am început să înscrie persoane. Vedeți că de-am zis la a doua lună, iarăși am trecut la step următor, că și am început să cresc, adică lună de lună, pentru că, de adevăr, eram entuziasmat și toate persoanele care le aveam în jurul meu, cunoscuți, rubrica telefonică, noi toți avem cunoscuți, dacă avem o listă infinită de persoane, chiar care le cunoaștem în fiecare zi. Și așa că persoanele le avem, sunt în jurul nostru. De ajuns numai noi să avem curajul să vorbim cu persoane, da? Pentru că nu se întreagă nimeni de limbă ce ai acolo, ce produs ai, ce activezi, ce faci frumos. Nu trebuie ca să fim vizibili, să vorbim cu toată lumea și cu siguranță după aia lumea o să fie curioasă și să vrei să interacționeze cu noi. Ok? Deci planul nostru de marketing, vedeți că, de exemplu, eu am scris 3-4 persoane, fiecare persoană și ele au punctele sale, echipa sa, adică și ei tot se bucură de rezultate, de beneficii care le oferă planul de marketing și automat și eu mă propulsez la un nivel de exemplu, aici 7% cu venit de peste 400 de euro. Vedeți că este frumos, formidabil. Da? Ai deja de o mică echipă și sigur poți ca să beneficiezi și de bonusurile care le oferă compania. Al doilea nivel cheie este 25%. Vedeți că deja de-am poți avea a doua mașină a companiei, da? BMW 320 în sport, deci duci Toyota Yaris la companie, compania îți valorează structura, îți vede că ai stabilitate, ai o creștere, zice ok, bun, îți face complimente și te invite ca să ridici în programul auto, ca acest premiu frumos. Ok? Deci vedeți că deja de-am luat 20%, începe a fi un câștig foarte frumos, atrăgător. Deja de-am peste 2000 de euro. Deja, eu cred că e mai mult decât un salariu de bază care poate să aibă o persoană la un job tradițional. Da? Un job tradițional unde poate noi ne implicăm 8, 10, 12, 13 ore de muncă, sâmbătă, duminica de uneori, ca și poate încă nu ajungi la acest salariu. Aici poți să dezvolți adică online, frumos, adică în timpul tău liber, o oră, două, trei pe zi, cât vrei, tot te dedici și respectiv uitați că poți că într-adevăr să faci diferența. Ok? Dacă tu nu ai timp, dar ai persoane, prezintă-le nouă răspunsuri la lider, vorbești cu persoanele, noi le abordăm, le explicăm totul, ca și respectiv le arătăm produsele noastre, le arătăm să înscrii, așa că poți să deleghezi, da? Adică la noi aici m-a spus că adică, voind să fie, bă, că găsim soluții pentru oricine. Și după aia, sigur, lucru de echipă, după aia ne duce la rezultate. Am pus aici, vedeți că la 12% costul de consum, deja vedeți că putem avea un venit de 200 de euro, 300 de euro în sus, să că poate acoperi costul de consum. Deci este util, este frumos să ne dezvoltăm, fie ca să ajungem la măcar primele scări, să cunoaștem primii bănuți care noi putem ca să susținem costul de consum al familiei noastre, da? După aia, vedeți, la procente casa, am pus că adică avem poate chirie, avem imobil care să încorim casa noastră, reparații, chestii, că și respectiv, uitați că deja este un venit iarăși frumos care poate să acoperă cheltuiala în ce privește prioritatea noastră de bază, da? Nevoia noastră de bază de a avea un domiciliu, o casă a visurilor noastre. După aceea, sigur, la poziții mai înalte, avem și celelalte bonusuri, ca mașinile companiei și vacanțele care le oferă compania, da? Aici avem, așa, v-am spus că noi nu este spre laudă, dar este spre exemplu, pentru că, de adevăr, compania remunerează meritocratic pentru toți cei care se implică. Aniversarea companiei se face, vedeți că în fiecare an în orașe diverse. Anul acesta vom merge la Bahrain, adică într-o vacanță tot foarte frumos, în Arabia Saudită. Așa că parfumează viața și schimbă-ți realitatea. Primii pași către un început cu succes, da? Nu avea frică, mergi cu încredere, pentru că deja noi am văzut acest drum care poate persoane noi vor să parcurgă, da?
Așa că păstresc cu încredere, vedeți că trebuie să fim organizați, nu ne speriem, vedeți că piețele mari poate ca să ne mănânce pe ăștia mai micuți care suntem, dacă mă refer că începem de la zero. Dar dacă noi suntem bine organizați, vedeți că Uniune face forță, cei desigur după aia suntem invincibili. Așa că ai făcut primul pas, te-ai înregistrat, ai luat o comandă, ai luat paleta cu arome, ceea ce este esențial pentru a avea instrumente de bază pentru a crește, pentru a evolua și poftim după aia bucle de planuri de marketing. Așa că fii curios, încetat de a cunoaște produsele noastre, beneficiile care le oferă compania și toate avantajele oferite de compania noastră. Ok? Așa că începe un loc de muncă cu noi, construiți-vă un bun propriu care vă poate ajuta să vă schimbați viața în bine. Desigur, aceasta poate fi șansa ta care o aștepți de o viață întreagă. De ce anume Essence? Pentru că, într-adevăr, avem, vedeți, toate certificatele cele mai înalte, certificate care sunt cerute la nivel mondial. Desigur, oferim, dacă vorbim de parfumuri, esență de parfum, 20% de ulei esențial, natural, fără instalați, fără extractivi. Da? Că și, într-adevăr, avem un parfum frumos, în care, într-adevăr, că putem să ne parfumăm și sănătos, nu numai frumos, da? Că să avem grijă de sănătatea noastră. Scoatem mereu parfumuri noi. Asta este o listă cu câteva parfumuri care au ieșit în ultimele perioade. Acum, în septembrie, așteptăm iarăși, adică fragranță noi, o linie luxuri care va fi acum va ajunge în curând, în luna septembrie, da? Așa că pregătiți-vă de iarăși câteva surprize din partea companiei. Acesta iarăși un parfum care a fost foarte întrebuințat, parfumul Petronas, acum este ca sub codul M904, iarăși la cerința noastră compania l-a reintrodus. Noi ne aprovizionăm de la fabrica Selus, da? Este multinațională care, vedeți că este furnizorul marilor branduri, da? Așa se fac noi la fel, că noi ne furnizăm de la cel mai mare furnizor de fragranțe și este fabrica Selus care garantează parfumurile că sunt originale, nu sunt arocate, dar noi nu le luăm din podvaluri, nu le luăm din nu știu, nu facem copii, ci vindem un produs original care se nasce în fabrica Selus, da? Care este producătorul marilor stiliști. Ok? Așa, în camera asta aici, când am intrat prima dată, spun că mi s-a făcut pielea găină, pentru că, de adevăr, acolo am văzut expoziție la toate marile branduri, marile sticluțe, care le vedem și poate parfumerie, care costă foarte mult, da? Și, desigur, poate nu toată lumea le permite, da? Dar, desigur, noi am ales să vindem linia fabricii și, desigur, vedeți că sunt produse, într-adevăr, originale, cu certificat de garanție și foarte, foarte calitative. Așa că sunt produse la preț de producător, da? În același timp, bune ca calitate, da? Ca și mă refer că calitate preț excepțional. Că nu că dacă plătim mai puțin, reducem calitatea. Nu, noi avem calitate maximă, de unii ori încă mai bună ca în parfumerie, pentru că în parfumerie noi de multe ori luăm un apă de toaletă sau un iod de parfum, pe când la noi aici avem într-adevăr esență de parfum. Ok, aici câteva imagini la fabrică, de la vacanță la Turcia. Este într-adevăr o vacanță formidabilă, unde te distrezi la maxim, adică simți că într-adevăr ești tratat ca un rege. Compania ne dă cele mai bune condiții ca pentru a duce o vacanță de vis. Ok? Aici în fabrica Seluț, în față, compania ne face ca să testăm produsele, ca și sigur ca să ne creăm parfumul nostru personalizat, dacă este într-adevăr poți devii ca parfumierul tău pe o zi, da? Sau programul auto, vedem aici câteva exemple, mulți parteneri noi în echipă au mașini în companii, sau câteva imagini la aniversarea companiei, sau la 13 aniversare anul trecut, acum deja pe 8 noiembrie am spus că o să mergem la Bahrain, o să mergem iarăși cu liderii toți care s-au calificat la aniversare. Așa este mașini companie, este foișorul companiei care noi îl avem desigur dispoziția pentru toți. Cine doresc ca să-l ia, avem un grup dedicat care poate ca să cereți, ca să-l prenotați și puteți ca să faceți o expoziție la un târg sau la un concert sau la ceva unde poate să fie într-adevăr foarte util să facem o recomandare. Și aici iarăși a luat premiile mașinile companiei noastre, Margareta cu Victor. Să ajungem la cel mai înalt nivel, la primul plan de marketing. Noi avem 4 planuri de marketing, și aici avem primul plan de marketing, da? Și respectiv este cea mai înaltă calificare la Silver Manager, da? Și uitați că deja veniturile, cum am spus că e deja destul de frumos, da? Peste de 2000 de euro, și desigur este foarte bine, dar nu ne limităm cu atâta, da? Noi spunem, ok, Sergiu, uite, eu vreau ceva mai mult, da? Că eu vreau ceva nu știu, 3.000, 5.000, 10.000, poftim, uite, la noi avem ca pentru toți, dacă, uite, dacă ești ambițios, ești harnic,
cu siguranță poți ajunge până la patrulea plan de marketing și ca să te bucuri de mulți bani care poți ca să genereze venitul tău. Ok? Așa că ne prevederea toți pașii care sunt necesari și cu siguranță după aia vei să ajungi la calificări înalte și la câștiguri frumoase. Așa că pasul următor după CV Manager este Gold Manager. De ajuns să ai trei linii active, da, active 4.000 de puncte și respectiv ajungi la calificare de Gold Manager. Vedeți că aici fiecare partener sau procente are și el beneficiile sale, poate avea mașina companiei, poate primi vacanță companiei, care este și automat și tu ai ca te propusezi la scrierea de Gold Manager, care desigur deja de mai ai un venit destul de frumos, peste 3.000 de euro. Vedem că aici un exemplu. Și, cum vă spuneam, că uitați că trebuie să ne axăm pe trei linii, da? Trei linii active. Și după aia să mergem în profunditate, în lanț, da? Așa, catenă, în jos, da? De exemplu, ăsta sunt eu, că și am descoperit proiectul nostru frumos, formidabil de la companiei noastre. Și ce fac? Adică vreau să vorbesc cu cele trei persoane care sunt în jurul meu, da? Care eu vreau să împărtășesc proiectul nostru. Și automat persoanele trebuie să facă același lucru și ele la rândul său, da? Și uitați că așa se ramifică ramul nostru, ca să fie, desigur, putem ca să avem multe beneficii. Deci noi trebuie să ne concentrăm de la noi în jos. Nu vă uitați în sus, nu vă uitați poate la cineva, că aici nu este meritocratic. Deci tu faci pentru tine, ceea ce faci tu, faci pentru tine, dar nu faci pentru sponsorul tău sau pentru liderul tău. Tu trebuie să spui că tu bazele tale, că uite, afacerea mea începe de la mine în jos, da? Pentru că dacă e să ne uităm așa, că dar eu nu vreau să-l îmbogățesc pe unul sau pe altul, pe sponsorul meu. Noi nu îmbogățim pe nimeni, noi lucrăm pentru noi. Că dacă ar fi așa, dar noi mergem la magazin să cumpărăm pâine, pe noi ne gândim că îl îmbogățim pe burtar, nu avem nevoie de acel produs, dacă și ne aduce beneficii nouă în familie, dacă hrănim familia, tot așa departe. Aceea este și noi. Noi activăm pentru noi, că fi sigur că cum ne activăm, așa vom avea, adică vom avea rezultate în baza la activitatea noastră. Așa că ne implicăm maxim. Într-adevăr, este susținut de sponsor, de lider, de companie, avem tot suportul necesar care este pentru a absorbi cunoștințele să le pune în practică și a ne bucura de rezultate. Ok, vedeți, aceleași trei persoane ambițioase care noi lucrăm împreună cu echipa, îi ajutăm, îi susținem, lucrăm împreună și automat și ei ajung la calificări mai înalte, pentru că se iau obiective mari de a ajunge la calificările cele mai înalte ale companiei, cresc, evoluează și noi creștem alături de ei, da? Deci uitați că adică la nivelul de 3 linii de 10.000 de puncte, 25%, deci și noi automat ne calificăm ca Platinum Manager. Și avem deja de un venit de peste 4.000 de euro. Ok? Vedeți cum v-am spus că avem 4 planuri de marketing și respectiv scărițele înalte, vedeți că sunt venituri foarte frumoase, da? De la 50.000, 75.000, 180.000, 141.000, 300.000 de euro în sus, adică sunt, v-am spus că câștiguri care pot fi la infinit. Ok? Aici iarăși că v-am spus că avem câteva exemple, la Platinum Internațional, desigur sunt chiar și câștigurile mult mai mari, da? Decât la Platinum Național. Platinum Internațional ce înseamnă? Că să ai puncte internaționale din țara în care tu afli. De exemplu, dacă eu mă aflu în Italia, că punctele mele din alea trei linii trebuie să fie internaționale, da? Din toată lumea, în afară de Italia, cum ar fi, da? Deci, după aia este cea mai înaltă nivel de diamant, adică și la nivel diamant puteți avea această mașină exclusivă de Rolls-Royce. Așa că dacă ai crescut, ai avut comisioane, ele se acumulează mereu pe contul tău de la Essence, el nu dispar niciodată, dar ele rămân acolo, dar când te hotărăști să le ridici, dacă ai 100 de euro, că ai 1000, că ai 2, ai intrat în biroul tău, ai făcut o cerere de comision și poftim compania ca ți le pune pe contul tău curent. Ok? Aici avem câteva exemple cu liderii noștri ambițioși, avem pe Mareta cu Victor, la speța de Gold Manager, complimente, și ei s-au calificat la aniversarea companiei care vom pleca pe 8 noiembrie. Așa că complimente Mareta cu Victor, într-adevăr un cuplu exemplu care, desigur, ei sunt în top 10 Italia. Așa că avem după aia pe Ala Bâtcă, de la Moldova, vedeți că un manager aur, într-adevăr, și Ala foarte ambițioasă, are o echipă de succes, top 1 pe Moldova și, desigur, vedeți că un salariu de 60.000 de lei. Eu cred că la Moldova un salariu de ăsta e destul de frumos, adică și vedeți că este totul meritocratic. Așa că și persoanele care, de exemplu, vin ultima zi, ultima persoană în companie, poate să ajungă primul mai mare ca mine sau ca lideri care au poate de 10 ani de zile care activează, da? Așa că totul este posibil. De ajuns numai noi să ne punem efortul, dorința arzătoare și desigur că putem ca să facem rezultate fenomenale, da? O pe Diana Catana de la Spania, cu Diana foarte ambițioasă și ea e în top 10 Spania.
Gold Manager, deci cu totul așa a venit peste 2000 de euro. Avem pe Victoria de la Italia cu Andrei împreună, iar un cuplu exemplar, complimente, CV Manager, deci cred că iarăși au venit peste 1600 de euro. O avem pe Malvina Frunză de la Moldova, complimente de Malvina, recent CV Manager, complimente, vedeți că iarăși pentru Moldova un salariu de 37.000 de lei, cred că este destul de frumos, atractiv, adică și, desigur, poate să devină o sursă foarte importantă de susținere a familiei. Ok? Avem pe Alexandru, complimente de Alexandru, un băiat foarte ambițios, adică uitați, iarăși, adică la o calificare nouă, 25%, pe 10.000 de puncte, cu un salariu de 18.000 de lei. Ok? Complimente de Alexandru. O avem pe Adelina, iarăși, fată ambițioasă, tânără, dar noi avem nevoie de persoane tinere care, într-adevăr, fac diferența, da, că și se implică pentru dezvoltarea lor. Scotiți că dacă începeți la o vârstă fragedă, da, Adelina are 17 ani, da, peste 5 ani, 10 ani o să aveți acea libertate care poate mulți doar o visează, da? Așa că implică-te acum și construiește viitorul, să vezi că după aia ai să trăiești mult mai liber și mai fericit, da? Implică-te, lucrează azi, ca să trăiești după aia cum alții doar visează, cum este o zicară, da? Așa că, într-adevăr, complimente Adelina și la toți tinerii parteneri care se implică la maxim. Complimente și Elena Bilici, tot de la Moldova, cu salariul de 500.000 de lei. Deci o avem pe Daniela Gotca, complimente Daniela. O avem pe Caterina Guranda de la Franța, iar așa adică foarte bravisimă, ambițioasă, top 2 pe Franța. Bravo, Caterina, foarte ambițioasă. Avem pe Veronica Lungo de la Moldova și iarăși iată, vedeți că uitați exemple reale că se poate, da? Dacă Veronica poate, noi atunci ce scuză avem, da? Așa că complimente Veronica, mult succes mai departe în dezvoltarea ta personală. O avem pe Tatiana Adam, foarte bravisima de la Italia, avem pe Lucia, o avem pe Uliana, o avem pe Nadezhda, complimente Nadezhda cu Bogdan, o avem pe Mariana, o avem pe Elena, sau Flocente, complimente fetele, foarte ambițioasă, o avem pe Lucia, complimente Lucia și Iulia, două surori, vedeți că tot foarte ambițioasă, avem pe Ana Piazzo, complimente, Liliana Martin, vedeți că câte multe persoane, într-adevăr, am spus că aici este meritocratic, deci este meritul fiecăruia, cât se implică, atât de câștigi, da? Așa că complimente și Natalia de la Moldova, foarte ambițioasă, conduce chiar blogul foarte frumos, bravisimă, da? Așa, avem pe Elena Guțan de la Spania, complimente Elena, tot foarte ambițioasă. Toată echipa noastră este formidabilă, ca și mă bucur că pentru rezultatele care le obține fiecare. O avem pe Natalia Socolencu de la Franța, iar în top 10 Franța, complimente Natalia. O avem pe Eugen, foarte ambițios, băiatul că tot saltă procente, bravisimo Eugen, complimente. O avem pe Svetlana, o avem pe Adriana Popovici, vedeți câteva exemple reale, da? Noi v-am spus că lucrăm cu forța exemplului. O avem pe Ana Ursu, complimente Ana, o avem pe Ana Cernic, senior manager, o avem pe Cristina Serbin, o avem pe Irina Driga, complimente Irina, o avem pe Irina Rotari de la Anglia, și iar câteva exemple, cum sunt companiei, când le-am luat, le-am ridicat, întocmim un contract, totul este legal, poți circula ușor și liber cu familia, oriunde vrei, merge, ca fi, într-adevăr, poți ca să te bucuri de aceste mașini frumoase care le oferă compania, da? Ok, hai să vedem câteva produse care le avem în companie. Desigur, am spus că avem lecția de nutriție și lecția de make-up, care, sigur, le prezintă specialiștii noastre. Noi doar le mergem așa fugitiv ca să vedem, într-adevăr, ce gamă de produse minunate avem, da? Linia colostru, tot foarte formidabilă, suplimente alimentare, linia Home Pharmacy, comitatul nostru științific, care este, într-adevăr, de specialiști cu renume mondial, linia Home Clean, vedeți câte beneficii are, avem și o casă frumoasă, parfumată. Aici avem câteva exemple, Tatiana Ieporașă de la noi, uitați cu colagenul. Într-adevăr, noi și folosim produse, da? Am spus că noi suntem primii consumatori ai companiei noastre, da? Așa că noi folosim produse, după aceea, desigur, avem beneficiile și după aceea, desigur, le recomandăm mai departe. Așa că vorbim un pic de parfumuri, pentru că v-am spus că parfumul este cea mai utilizat accesoriu și cel mai iubit accesoriu din lume. Așa că nicio eleganță nu există fără parfum, dar este accesoriul nostru nevăzut, biletul nostru de vizită. Așa că dacă într-adevăr ne parfumăm frumos, vom ajunge undeva, ne va întreba persoanele ce parfum folosești și se zice să deschide o tematică foarte frumoasă, da? Care noi putem acolo să ne dezvoltăm la infinit, da? Am luat instrumentul nostru cu muncă cu noi, că știi, sigur putem să facem și o aromă de gustare, chiar acolo ne aflăm, poate la o petrecere, la job sau tot așa mai departe, da? Avem și atomizatoare astea micuțe pentru poșetă, sunt ideale pentru doamne care poate merg și la petrecere sau undeva sau la serviciu, la job, că și este foarte comod pentru gentuță, da? Așa câteva exemple, iar câteva parfumuri care sunt cele mai întrebate.
avem seturi cadou formidabile. Și, desigur, vedeți parcursul care face produsul de la producător la client. În magazin standard este o filieră blocată foarte mare și, desigur, incide foarte mult asupra prețului. Da? Pe când la noi, la companie, vedeți că avem relația directă producător-consumator și, automat, vedeți că avem un preț foarte rezonabil. Dacă mai luăm la preț redus, deja de-am căutat preț să luăm la 70 euro. Da? Să mai avem și formule care că avem câte un parfum sau două sau trei cadou. Așa că când vorbim cu clienții, depinde ei ce vor să aleagă, da. Essence care plătește 90% pentru aromă sau brandul, da, care acolo plătește mult pentru sticluță, pentru publicitate, pentru buteliere, design, brand, tot așa mai departe și, desigur, foarte puțin pentru aromă. Și așa incide foarte mult asupra prețului și, desigur, cheltui foarte mulți bani. Așa că mai bine economisești banii care cheltui în plus și cu ei face, o să ia mai multe arome sau investește în alte scopuri, da? Banii care economisește pentru o fragranță. Iar știu, o imagine la fabrica Celus este cu un colas al fragranțelor, adevărat acolo când intră te pierzi. Avem foarte multe, vedeți, că, exemple cum putem ca să alegem o fragranță potrivită a persoanelor care ne întreabă cum vor la grumatele noastre. Când venim în companie, vedeți că ne privește foarte bine la fabrică, cu masă, suntem ca cum ar fi de casă, da? Acolo ne întindem masa să ne primească toți ca niște oaspeți iscusiți. Asta, vedeți că aici în fabrică nu există nume de brand, există coduri. Toate parfumurile nasc în fabrică după coduri, da? Așa cum le vindem noi. După aia, desigur, brandul vine, le personalizează, cum ar fi ca și îți alege fragranțe care dorești, după aia le vinde, desigur, în parfumerie la prețul de stilist, da? De asta se incide foarte mult asupra prețului. Noi le vindem la prețul de producător, ok? Așa cum nasc în fabrică codificate. Așa, câteva imagini din fabrică, de la camera de încăpere, de păstrare a fragranțelor, de maturare. Parfumul se maturează timp de 8 săptămâni. Așa, câteva exemple, vedeți, adică după bază la coduri, 23 Imperatrice și așa mai departe. Câteva exemple, vedeți că e din fabrică, linie din butiliere. Iar camera e, unde v-am spus că adică sunt toate expuse sticluțele la mari stiliști, marile branduri, formulele care avem noi, vedeți că e 5 plus 1, 9 plus 2, 10 plus 3, care într-adevăr vă recomand mereu să le folosiți pentru că sunt foarte avantajoase și cine nu dorește să aibă cadouri, cred că toți. Așa, câteva produse care iarăși avem noi, câteva, vedeți, ce înseamnă în pagina 1, Carolina Herrera, Bad Boy, câteva exemple. Asta este parfumurile de nișă, da, adică care sunt linia Luxury, care sunt de 100 de ml. Sileron, de exemplu, cea mai întrebuințat parfum, că este un parfum unisex, care la toți place, că toți îl întrebuințează. Parfumul Boudoir, de exemplu, iar este un parfum floral frumos, care este și vezi că o senzație așa a Orientului este a florilor. Este văr o fragranță foarte minunată. Linia Noir este linia Tom Ford. Vedeți că aici, uite ce exemplu minunat, da? Prețul de parfumerie 350 de euro, pe când la noi este prețul de 44 de euro. Și dacă îi dăm numărul de codul de partener al persoanei, putem avea adică la 29 de euro. Da? Adică, deci, într-adevăr, de 10 ori mai ieftin. Așa că persoana care nu o să vadă, o să vă mulțumească de 1000 de ori și o să zic, ok, bun, dar uite bine că mi-ai descoperit această sferă. Sunt, într-adevăr, uite, sunt mulțumit că am o fragranță de la producător. Ok? Sau alt exemplu, de exemplu, linia Blanc, Baccarat Rouge, Blanc numărul 2, prețul de vânzare la clienți 44 de euro, prețul în parfumerie 380 de euro. Iar o diferență foarte mare, vedeți? Câteva exemple iarăși cu aromele care le avem noi. Așa. Avem câțiva influențe care ne recomandă și este bine ca să apelăm la ei pentru că ne deschide porțile la mult mai multe persoane, că ne facem mai cunoscuți ca să, într-adevăr, să ajungem la cât mai multă lume. Ok? Participați noi la evenimentele, la concerte care sunt cu diferite, de exemplu, și la Italia, ce am participat la concerte care au venit mulți cântăreți la noi din țară, de exemplu, Gabi Nebunu, mulți cântăreți care, Elena Borghilă și așa mai departe, care, de exemplu, că, într-adevăr, le-a plăcut aromele și toți care au venit la concerte, iarăși că au rămas foarte entuziasmați, că ne-a făcut o publicitate foarte bună. Așa că avem cea mai înaltă calitative de produse pentru toate tipurile și toate categoriile noastre. Da? Și desigur că cumpărăm cu reduceri foarte mari, până la minus 80%, la toate produsele care noi le folosim zilnic. Da? Iar o să câteva exemple, câteva recenzii. Desigur avem foarte multe recenzii și foarte multe beneficii care reduce produsele noastre. Avem ca și parfumurile ambientale. Desigur să avem și o casă parfumată, adică nu atât că numai noi ne parfumăm, da? Un ambient plăcut, da? Linia Slow Living, difuzorul nostru cu arome, uleiuri esențiale,
Carnea Essence, dacă este sânge gelurile care ajută la durerile de încheieturi musculare, crampe, de așa departe, toate care sunt foarte utile. Integrator multi-ies, crema Altimo, iar asta e ca cremă pentru cum ai un pic de răceală sau ceva, te-ai dat un pic cu două picături de cremă, ți-a trecut, adică peste o zi, două, dacă le folosești, într-adevăr, că simți diferența, da? Așa, vedeți că multe integratoare, Vita Essence, Colorupidul nostru și multe cremuri de mâini, de picioare. Vedeți că avem într-adevăr produse formidabile, da? Linia aloe vera, această plantă miraculoasă care de ani de zile, de sute de ani, care este într-adevăr în topul alegerilor persoanelor. Sampon, bazam de păr, linia aloe vera, gelul drink de băut, iar asta că aduce foarte multe beneficii de a curăți organismul nostru intern. Așa, linia aloe vera, vedeți că integratoarele cu boswellia este într-adevăr un produs ăsta foarte recomandat, deci cine dorește ca să-l încerce, cine are durere musculare, cine are artroză, artrită, durere ca inflamații, desigur traume musculare, recomand să folosiți pentru că într-adevăr poate să vă ajute să melioreze simptomele. Ok? Spray-ul cu aloe vera, într-adevăr, tot este foarte util. Este ca produs corso la noi, da? Urgența noastră în familie, da? Uitați că îl folosiți la foarte multe așa patologii care poate să aveți în familie. Ok? Să avem foarte multe beneficii care aduce aloe vera asupra corpului uman, așa că este foarte bine să le folosim. Aloe vera cu cărbune și vitamina B12, pasta de dinți, este fără flor, excelentă, formidabilă. Să avem ca și detoxul nostru, care este recomandat măcar o dată pe an să facem intoxicarea organismului, dacă să avem și un colon sănătos, pentru că știți foarte bine că de la colon iritat apar multe probleme, așa că e bine să avem sănătos, că și desigur să nu ne îmbolnăvim. Ok? Linia Keto Dieta, avem și, adică, uitați că shake-urile noastre tot sunt foarte formidabile, pline de vitamine, zinc, minerale, deci le poate folosi chiar și o persoană care face sală, care face sport, pentru că este plină de nutrienți și plină de vitamine. Colagenul, iar asta e că este, vedeți că cel mai bun colagen care e pe piață, 7000 de miligrame, este lichidă, că se absorbe foarte bine cu corpul uman, cu organismul uman, da? Așa că vedeți că sunt foarte multe beneficii. Melez după 30 de ani este foarte recomandat să folosim. Avem această oglindă virtuală, ceea ce privește frumusețea partii feminine. Puteți ca să folosiți această oglindă virtuală pentru a vă alege produsele voastre de cosmetică, da? Vă recomand să o folosiți, că într-adevăr este foarte utilă. Măscuțele noastre cu colagen, adică cu acid ialuronic, sunt tot în topul vânzărilor, sunt foarte bune. Iată ce înseamnă, vedeți că disciplina, foarte frumos rezultat. Da? Persoanele care, de exemplu, chiar cu acne, uitați produsele noastre care le-am folosit, care recomandate de iară, că de noi, persoanele care le cunosc deja de-amo, și respectiv, uitați că beneficiile nu întârzi să apar. Da? Dacă le folosim constant, cu siguranță după avem și rezultate pozitive. Așa, avem linie cosmetic tot foarte frumoasă, vedeți că câteva exemple. Să mergem un pic rapid, am spus că adică avem zoom-urile care sunt dedicate anume linii cosmetice, așa că nu mă opresc prea mult la ele ca să le descriu. Este doar ca să vedeți că, într-adevăr, ce gamă largă de produse avem. Pentru că, într-adevăr, avem produse formidabile pentru toată lumea. Da? Celelalte certificate care le avem direct pe companii, pe site-ul nostru, putem să le descărcăm ca să le arătăm clienților noștri care doresc ca să aibă multe informații, detalii. Așa că de la scuze, la succes și motivație, aici avem top 5 scuze frecvente, nu am timp, nu am bani, nu știu, nu pot, nu cunosc pe nimeni, nu am cui, nu am abilități, dar desigur ce intervenim noi, că și vă arătăm toată calea, pentru că toți avem 24 de ore, noi aici nu venim să cheltuim bani, ci să facem bani, dacă nu știi, noi te învățăm, cu siguranță vă arătăm drumul, calea, de tu să vrei, și desigur după aia devine totul foarte ușor, foarte accesibil, da? Așa că avantaje să asociez cu noi sunt foarte multe, este afacerea secolului 21, aveți încredere și, desigur, după aia ați vă bucurați de rezultate. Ați zis că, ok, bun, dar dă să încerc, să fie așa ca o încercare pentru mine, pentru o provocare, da? Că dă să văd, să încerc, că tanto nu am ce pierde, nu am ce risca, da? Să vedeți că după aia, pas după pasul, vă descoperiți o activitate frumoasă, minunată, care să vă îndrăgostiți, da? Așa că viitorul este netul, viitorul este în Essence, depinde tu ceea ce dorești să alegi, da? Dorim obiectivul nostru să facem viața oamenilor mai bună, da? Așa că nu renunța niciodată la un vis doar pentru că îți va lua timp. Timpul va trece oricum. Așa că dacă tu nu faci primul pas acum, peste un an, 2, 3, 5, vei fi la același loc. Da? Așa că te încurajez să faci primul pas
și să începi acolo unde ești, să folosești ceea ce ai, forțele care le ai, da? Și să faci tot ceea ce îți stă în putere. Și respectiv, după aia, mai acumulezi abilități și cu siguranță te bucuri de succes. Succesul depinde doar de tine. Depinde tu dacă dorești sau nu. Dacă crezi că poți, ai dreptate. Dacă crezi că nu poți, iarăși ai dreptate. Pentru că noi nu obligăm pe nimeni, de ajuns tu să crezi, să spui, ok, uite, vreau să fac diferența, arată-mi calea și eu cu siguranță o să implementez tu spații. Așa că trei reguli simple să ținem minte în viață. Dacă nu lupți pentru ceva, nu îl vei avea niciodată. Dacă nu întrebi, răspunsul va fi mereu nu. Dacă nu mergi înainte, vei fi mereu pe același loc. Așa că depinde tu dacă vrei să ai succes sau să rămâi mereu în zona de mediocritate, acolo unde poate nu ești satisfăcut, ești frustrat, ești stresat, ești nervos, dacă, pentru că nu ești îndeplinit. Da? Noi trebuie să trăim viața frumos. Așa că fă pasul ăla spre trenul cu noroc, spre succesul care te așteaptă. Dă valoare timpului și alege să fii liber. Ok, vă mulțumim pentru atenție. Prezentarea la sfârșit. Acum, desigur, trecem imediat la extragerea premiilor noastre care le avem, a tomburile noastre minunate. Mulțumim frumos! Cu plăcere, cu plăcere. Așa, da, să vedem, dar eu am pregătit aici. Așa, dacă nu mă greșesc, sunt 1468 de bilete, corect? Ok, bun, dar deci avem trei premii formidabile, deja le-am știți care sunt. Haideți, dar începem cu premiul numărul 3, da? Dacă vreți, confirmați, de dacă sunt, ca să nu știu cum, ia să mă uit încă o dată la listă. Eu cred că am pus-o pe ultima pe grup, cred că aia e ultima actualizată, corect? Așa, 2 secunde să vedem, dar să uităm la listă. 1468, Sergiu, sunt ultimul. Da, deci e corect, 1468, corect? Da, da, corect, corect. Perfect, ok, dar bine, haideți dar să începem cu premiul numărul 3, ok? Haideți. Succes la toți. Eu luați asta așa ca, știi cum, ca un joc de noroc. Desigur, aici la noi, că vedeți că deja ne implicăm, deja avem rezultate pozitive, deja avem o companie frumoasă care ne dezvoltăm, deja avem o echipă minunată, da? Dar de când în când mai organizăm aceste tombole frumoase care, că, sigur, aduc foarte multă valoare în echipa noastră. Bine, deci haideți să începem cu atestațiile la 3-lea premiu. Ok, numărul 6. Hai, verificați, să vedem cine este la numărul 106. Alexandru Chibulcuțean. Cred că este din echipă de la Nadia. Felicitări, Alexandru! Felicitări! Ok, Bravo! felicitări, felicitări, Alexandru, dar ne bucurăm, dar și sigur, nu știu, Anțcă, dar să verificăm deodată dacă sunt îndeplinite condițiile. Da, 2 secunde, haideți să facem imediat.